Președintele Autorității Naționale pentru Restituirea Proprietăților, George Băieșu, a declarat astăzi în Arad că în anii trecuți s-au înregistrat numeroase cazuri de restituiri ilegale sau abuzive de proprietăți, în special păduri. Direcția silvică, prefectura, cine a fost atunci, a luat în considerare actele de proprietate din anii 1920-30. Nu prea sta nimeni să verifice dacă nu cumva între anul când au dobândit proprietatea și anul naționalizării pădurilor, 48, nu cumva un străinaser. Vreau să vă spun că avem cel puțin 7-8 cazuri flagrante în care ANRP-ul, sprijinit și de arhivele statului și de cadastru, a stabilit faptul că bucăți importante sau păduri întregi fusese revândute de autorii persoanelor care au solicitat despăgubiri, dar noi, bravo nouă, le-am dat 3.000 de hectare, 11.000 de hectare, 10.000 de hectare. Deși exemplele oferite au fost similare cu dosarul Nadăș, președintele ANRP a refuzat să comenteze acest caz. Trebuie să recunoaștem că ANRP-ul e puțin prea mic pentru cazul Nadăș. De ce? Pentru că e un caz deosebit de grav. Dacă aș putea să vă detalez, înseamnă că m-aș putea ocupa de el. Credem că e un caz deosebit de grav, de care sunt sigur că se ocupă alte instituții ale statului român. Prezența la Arad a președintelui ANRP, precum și afirmațiile acestuia, vin la doar o zi după ce instanța de la Făgăraș a decis amânarea cu 4 luni a unui verdict în cazul Nadăș.